Ce spune legea admirației? Legea admirației combină cam toate principiile despre care am vorbit până acum. Și spune așa: dacă tu vrei să te asiguri că emoțional și mental ești aliniat cu obiectivul tău, atunci ar fi bine să te înconjori de oameni care deja fac asta și în loc să-i judeci sau să-i acuzi pentru faptul că sunt bogați, deci sunt răi, pentru faptul că tu n-ai și ei au și așa mai departe, admiră-i. Este, dacă vrei, e un shortcut, e o scurtătură, e un truc mental, dacă vrei, inițial, până când devine o atitudine. Ești în preajma unor oameni bogați. Devii foarte curios de felul în care au reușit acei oameni într-un domeniu în care vrei să reușești și tu. Le admiri performanța și succesul și în felul ăsta te impregnezi cu seturile mentale care i-au dus către acel succes. În felul ăsta, mintea ta este aliniată cu emoția ta. Emoția ta este una pozitivă, este una de admirare a succesului pe care tu ți-l dorești. Mintea ta este aliniată cu obiectivul de a obține acel succes. Oamenii de care te-ai înconjurat, care sunt oameni de succes, susțin această energie emoțională pe care tu o ai. Și toate astea concură la apropierea ta accelerată de obiectiv. Ce se întâmplă în situația în care te înconjuri de oameni care n-au succes, de detractori? Se întâmplă fenomenul exact invers. Mintea ta începe să gândească: vreau mai mult, vreau prosperitate, vreau bogăție și așa mai departe. Oamenii din jur spun: nu o să ai, nu o să reușești, nu o să poți, noi nu suntem în stare, nici o persoană din familia noastră n-a reușit, etc. Și atunci emoția ta se orientează în spate, dacă vrei, în trecut, către aoleu, nu o să reușesc, anxietate, frică, îngrijorare, care este susținută de mesajele pe care le primești de acei oameni cu care te înconjori și care generează, de fapt, acea ruptură de care am spus mai devreme. O ultimă remarcă. Asta ce înseamnă? Să mă înconjur numai de oameni bogați și să, ghilimele, cum se spune în popor, mă ajung împreună cu ei și să ignor după aia pe cei din sânul cărora am plecat și să uit de ei și să nu-i mai iau în seamă? Răspuns: categoric nu. Ceea ce înseamnă însă este să faci loc în viața ta, să generezi mai mult timp în viața ta pe care să îl petreci în anturaje care îți susțin aplicarea legii admirației. Să găsești mai multe ore pe săptămână, să-ți creezi contexte în care să ai mai multe ore pe săptămână în care să poți să aplici legea admirației. Bun, dar n-am timp. Păi, în mod evident, timpul pe care l-ai folosit până acum l-ai folosit prost. Rezultatul este că nu ești prosper. Rezultatul este că nu ai atras abundență în viața ta. Deci schimbă structura temporală pe care tu o ai acum. Poate te uiți prea mult la televizor. Poate ai prea multe momente în activitatea ta de la serviciu în care faci altceva decât să muncești în direcția obiectivelor tale. Deci schimbă structura temporală și adună acea structură temporală oportunități pentru a aplica legea admirației. Ca să ai cum să aplici legea admirației, ai nevoie să ai în jurul tău pe cineva pe care să admiri.